Așezăm parașuta ca și cum parașutistul ar fi echipat, ar sta pe burtă și voilura în față. Începem prima operațiune, descurcarea și verificarea parașutei. Se ia panoul principal, suspantele din interior, de la chingile porsuspante de spate și cu ajutorul de plior se verifică panoul principal cu eticheta de avertizare. Apoi se iau comenzile separat stânga-dreapta. Și următorul. Bun. După ce pliorul și-a verificat descurcarea parașutei, strigă control descurcat, așteaptă să vină instructorul și face aceeași operațiune sub supravegherea instructorului. Trecem mai departe la pliajul propriu-zis. Se apucă în mâna stângă chingile de spate plus comenzile, sliderul se lasă la capotă și în mâna dreaptă chingile de față. Se intră între suspante, se deplasează către voilură, scuturăm voilura și o așezăm cu suspantele cât mai întinse pe masă. Se începe prin așezatul fagurilor, în număr de 9, se ia unul câte unul. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se apucă și se face un fal și lucrăm cât mai întins cu suspantele, după care trecem la așezatul voilurii. De la aceste semne, 9 bucăți. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cu suspantele cât mai întinse. Extractoarea cu arc pe mijloc și trecem către partea dreaptă, la fel, cât mai întins. 1, 2, verificăm să nu ne scape niciunul. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pentru a ne ușura munca, așezăm și coada parașutei. După cum observați, suspantele sunt relativ aliniate, comenzile se lucrează cât mai întins cu suspante. Ne deplasăm către partea stângă la bordul de atac, unde sunt fagurii, și îi facem sub formă de S, având grijă să lucrăm cât mai întins cu suspantele. După care încă un S cu suspantele întinse și facem 3 S-uri. Ne deplasăm către capotă și blocăm comenzile parașutei. Se trage de comandă până la semnul cu roșu. Se bagă surplusul, se blochează parașuta, iar surplusul se prinde în elasticul special și comanda se bagă la fel în elastic. Și cu stânga la fel. Blocăm cât mai bine comenzile pentru a nu se deschide în procesul de deschidere al parașutei. Pentru a nu scăpa. După blocarea comenzilor, ne deplasăm înapoi la voilură și aranjăm coada, bordul de fugă al parașutei, pe unde ea prinde aer. Și facem pliu cu pliu și lucrăm cât mai întins, cu suspantele cât mai întinse.
pliem partea stângă până la panoul principal, până la eticheta de avertizare. Scoatem stabilizatorii dintre suspante. Facem câte un S. Tot ce am lucrat rămâne pe voalură și ne mutăm în partea dreaptă și facem aceeași operațiune. Suspantă cu suspantă, pliu cu pliu. Aceeași operațiune până la panoul principal. Stabilizatorii. După care se strigă control voalură și instructorul vine și verifică corectitudinea pliajului. După ce instructorul ne-a dat ok-ul, mergem și luăm sliderul. Sliderul se ia ca și cum am băgat pumnul, mâna de la capotă spre voalură și ne deplasăm cu el către voalură. Îl așezăm. În interior se fac S-uri. Trei S-uri. Se așează ca o căciuliță. După care tragem panoul principal și îmbrăcăm